Ce notă îmi dai? Mulțumesc! Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit la o nouă rețetă. Astăzi am pregătit ceva mai special, așa că dacă vă place ce e aici în farfurie, rămâneți mai departe pe vlog să vedem modul de preparare și ingredientele care le-am folosit. Pentru cordon bleu am folosit piept de pui. Bucățile sunt în funcție de cantitatea care o faceți. Făină, ulei pentru prăjit, 2 ouă, șuncă și cașcaval. Primul pas a fost să tai și pieptul de pui și cam așa de subțiri ar trebui să arate. Mai departe facem mixul de condimente și avem nevoie de ulei, paprika, curry, sare și piper. Asamblarea cordonului este una foarte simplă. Punem o fășie de piept de pui, o bucată de șuncă și una de cașcaval. Cam așa ar trebui să arate. Și următorul pas este să rulăm foarte mic. Următorul pas este să facem compoziția cu ou, așa că am pus cele 2 ouă, puțină sare și puțin piper. Și apoi am pus cam aproximativ o lingură de muștar. Am adăugat puțin lapte și apoi, ca să fie compoziția puțin mai solidă, am adăugat o lingură de făină. Următorul pas este să încingem bine uleiul și apoi luăm un rulou, îl dăm prima dată prin făină, prin ou și opțional puteți să-l dați prin pezmet dacă vă place mai crocant, dar eu de data asta nu am avut.
Naomi, ai făcut ceva super. Super. Și numai un om extraordinar poate să găsească atât de extraordinare. Da, super rețeta. Vă rugăm să dați un like, un subscribe, un comentariu pentru cei care v-a plăcut sau nu v-a plăcut. Dacă vreți să mai adăugați voi ingrediente, Faceți voi. liberi. Aceasta a fost și rețeta de astăzi. Sper din suflet să încercați și voi. Și până data viitoare, tot ce faceți, să faceți cu dragoste.